Et là, c'est un peu plus sec, tu vois, ça va aller plus vite. Non, c'est pas d'aller plus vite, c'est bon, un peu plus avec l'arrière et tout ça. Ouais. Vous, c'est l'adrénaline plus D'accord. d'adrénaline. Oh, oh. Și cu mine ce faceți? Nu e rău, nu e rău, nu e rău. Cred că o să fac gaură în pod de aici. O să spargă, să vezi. Vai de capul meu! Cristina, uite că ești bucuroasă, că dacă nu, nu o să mai fac așa. Vede că îți place la maxim. Kids. Uai de capul meu! Nu mai reușesc nimic! Da, dar ori îmi place. Păi da, nu zic că Ne-a nu-mi fost place, trimis da. prima oară, acum suntem ok. Wow! En ce moment, c'est divisé parce qu'il y a des parties sèches et des parties mouillées. Ah, ok. C'est vraiment dur. Faut se battre. Nasul acolo și părți uscate și părți umede. Mare, nu e aderența la fel. Da. Ce vă face acum? Ce vă face? Oh. Ioi de capul nostru! Stai ca... Mamă, cum miroase! De parfumul care îmi place. În două apă, vezi nebun. E un pic amro, dar... Să nu te aud. Hai, mai un pic de ultima tură, gata. Uai! Ai, ai, vai de capul Cum a meu! fost asta? Voi mă păstrați, voi știați de asta! Da? Vai de capul meu! Hop, c'est là. Bon travail, mon ami! Merci. Stomacul meu e un pic pe ăsta.